în curțile oamenilor, unde după ce a fost adoptat codul fiscal, ați venit la noi, la guvernul acesta tehnocrat, să ne cere să modificăm prin ordonanță de urgență aceste lucruri și să le corectăm. Și asta am făcut, le-am corectat. Am spus-o de la început și o spun, o repet aici. Nu intenționăm să creștem nicio taxă, nu intenționăm să creștem niciun impozit, nu intenționăm să scădem pensiile sau să scădem salarii. Orice modificări pe care le-am făcut la codul fiscal au fost în acest sens al simplificării. Și am cerut Ministerului de Finanțe, după discuții cu operatori economici, cu agenți economici, cu cei care lucrează în mediul privat, să vină cu propuneri de modificare care merg în acest sens a simplificării.